oameni buni, astăzi facem partea a doua la subsolul groazei. Este chiar o poveste de groază, fiindcă aici doi oameni, dar nu știm de ce, fiindcă după cum vedeți că partea a venit ok, uite aici, și nu știm de ce acolo este o cheie înăuntru. Și acolo sub scări mai avem ceva, dar băi, ce se aude? Acolo sub scări mai avem ceva, dar nu știm ce este. Se vede. Ce este acolo, Rareș? Aici să deschid un pic. Ce era? Mica. Ați auzit? Aici s-a întâmplat chestia aici.